7 is a biblical number for perfection, completion, and wholeness. Numărul 7 în Biblie reprezintă perfecțiune și întregime. And I believe that is what God has for you tonight too. Și cred că acesta este lucrul pe care Dumnezeu îl are pregătit pentru voi în seara aceasta. He wants to bring wholeness and healing. Vrea să aducă eliberare în viața voastră și vindecare. He wants to resurrect your dreams. Vrea să îți învie visele. You may have had something that you felt you gave up on or it died. Poate ai avut anumite lucruri la care ai renunțat sau chiar au murit. But maybe, just like Pastor Erica and Pastor Yvette talked about, having a good circle around you. Dar poate, cum a spus și Pastor Yvette și Pastor Erica, să ai un cerc bun în jurul tău. You needed an Elijah on your team. Te va ajuta, ai nevoie de un Elisei în echipa ta. A crazy, radical Elijah that would lay on a dead body and breathe into it. Un om la fel de nebun ca și Elisei, care ar fi în stare să se întindă peste un om mort, peste care să sufle ca acesta să învie. When a mother is in labor, she is limited to the amount of people in her delivery room. Când o mamă se află în travaliu, gata să nască, este limitată la numărul de oameni care sunt permiși să stea în sala de naștere cu ea. I had the honor of being in someone's labor room with them, and I was like in the corner being a cheerleader. Am avut onoarea să mă aflu în sala de naștere a cuiva și stăteam într-un colț încurajând-o. But then when one of the women that was holding up her leg fainted because of what she saw, they called me to step in. Dar când una dintre femei care se afla la picioarele ei, o ținea de un picior, a leșinat din cauza lucrurilor pe care le-a văzut, m-au chemat pe mine în locul ei. I want to tell you to be careful who you have in your labor room. Vreau să vă spun să fiți atente la cine permiteți să stea cu voi în sala de travaliu, de naștere. You cannot have people with a weak stomach that get scared when they see something messy out of you. Nu puteți permite să aveți oameni cu stomacul sensibil care leșină atunci când văd ceva ne la locul lui în viața voastră. You cannot have people fainting because they didn't see the baby yet. Nu puteți să lăsați să aveți lângă voi oameni care leșină pentru că n-au văzut încă copilul. You need people that have a strong stomach. Aveți nevoie de oameni cu un stomac puternic. To endure your good side and your ugly side. Care să vă suporte fața bună și fața urâtă. And you may make them nauseous, but they can take some Pepto-Bismol and keep helping you. Poate să li se facă greață, dar ia un medicament și rămân alături de voi. You need someone that says, I know this looks ugly right now, but there's going to be something beautiful born out of this ugliness. Aveți nevoie de cineva care spune, știu că acum lucrurile nu arată prea frumos, dar văd că se naște ceva frumos din tot acest lucru urât. You need people speaking life when you're in those labor pains. Aveți nevoie de oameni care vorbesc viață peste voi când vă aflați în durerile nașterii. So I declare Elijah friendships over you. Declar peste voi prieteni ca Elisei. That don't just want to be your friend after you birth the promise. Care nu vor să-ți fie prieteni doar abia după ce ai născut premiul. But they stayed there through the ugly birthing process. Dar care rămân and did not faint. Alături de tine și nu leșină în timpul procesului care poate fi dificil și urât. And God wants to resurrect any dead dreams.
Și Dumnezeu vrea să învie orice vis care este mort. I now want to tell you about another woman in the Bible. Acum vreau să vă povestesc despre o altă femeie din Biblie. And God just told me when I got here, you're going to talk about this. Și Dumnezeu mi-a spus că o să vorbiți despre asta. This is the only woman in the Bible that Jesus ever called daughter. Este singura femeie din Biblie pe care Isus a numit-o fiică. And this was the woman that had a bleeding problem for 12 years. Și este o femeie care a avut o sângerare timp de 2 ani. I'm going to read Mark 5:24-34. O să citesc din Marc 5. Marcu. A woman in the crowd had suffered for 12 years with constant bleeding. One second. Mark 5:24. O femeie a suferit mulți ani de sângerări. She had suffered a great deal from many doctors, and over the years, Ea she suferise, had spent everything she had to pay them, but she had gotten no better. ea suferise multe din partea multor doctori și cheltuise tot ce avusese fără vreun folos, ba dimpotrive se îmbolnăvise mai rău. In fact, she had gotten worse. She had heard about Jesus, so she came up behind him through the crowd and touched his robe. Auzind despre Isus, a venit în mulțime prin spate și s-a atins de haina lui. For she thought to herself, if I can just touch his robe, I will be healed. Căci își zicea, dacă aș atinge măcar hainele lui, eu voi fi vindecată. And immediately, the bleeding stopped, and she could feel her body that she had been healed of a terrible condition. Imediat, izvorul sângelui ei a secat și a simțit în trup că fusese vindecată de boala ei. And Jesus at once realized healing power has gone out from him. So he turned around in the crowd and said, "Who touched my robe?" Isus și-a dat seama imediat că din el ieșise o putere și, întorcându-se spre mulțime, a întrebat, cine s-a atins de hainele mele? His disciples said, "Look at the crowd pressing around you. How can you say someone touched me?" But he Ucenicii, kept looking on around to see who had done it. okay. Ucenicii i-au zis, vezi că mulțimea se îmbulzește în jurul tău, iar tu întrebi cine m-a atins? El însă se uita de jur împrejur ca să o vadă pe cea care făcuse acest lucru. Then the frightened woman, trembling at the realization of what had happened to her, came and fell at the knees in front of him and told him what had she done. And he said to her, "Daughter." And he said to her, "Daughter, your faith has made you well. Go in peace. Your suffering is over." Atunci femeia, știind ce îi se întâmplase, a venit înfricoșată și tremurând și a căzut înaintea lui, spunându-i tot adevărul. Iisus i-a zis, fiică, credința ta te-a vindecat. Du-te în pace și fii vindecată de boala ta. In the book of Leviticus, when a woman bleeds, she is unclean. În cartea Leviticul spune că atunci când o femeie sângerează, ea este necurată. She is almost considered a leper. Este aproape considerată ca și lepra. If anyone touches her, they must take their clothes off, wash them, and bathe, and they too are unclean until the end of the night. Și când o persoană se atinge de o altă asemenea persoană, trebuie să schimbe hainele, să le pună la spălat, să se spele pe ei înșiși și ei, la rândul lor, sunt necurați până la miezul nopții. Anything she touches, sits on, lays on, is unclean. Absolut orice a atins acea persoană devine, la rândul lor, lucruri necurate. Being unclean was like you being off limits from the synagogue.
Să fii necurat înseamnă că nu ți se permite să te apropii de sinagogă. You couldn't go to weddings, to meetings, or any festivities. Nu puteai să mergi la o nuntă, la o întâlnire sau orice festivitate se întâmpla. The woman spent a lot of money on doctors before her healing. Femeia a cheltuit foarte mulți bani pe doctori înainte să vină la Isus. Some of you have spent so much money on your healing, on witch doctors, on medicine men, on tarot card readers, but we have to go to Jehovah Rapha. Mulți dintre voi ați cheltuit foarte mulți bani pe doctori, medicamente sau cititori în cărți de tarot, dar trebuie să venim la Salvatorul nostru Isus. I have had an issue with bleeding for months before. Am avut o problemă de sângerare pe o perioadă lungă. They tried pill after pill to try to stop the bleeding, and nothing was working. Au încercat medicamente după medicamente să facă să înceteze acea sângerare și nimic nu funcționa. I had to have 2 blood transfusions. Am primit 2 transfuzii de sânge. And then I got severe migraines for years. Awful migraines where I could not go to work anymore. Apoi am avut niște migrene absolut îngrozitoare, astfel încât nu puteam să merg la lucru. And someone took me to a healer. Și cineva m-a dus la un vindecător. A medicine doctor. Un doctor. And they told me that I was cursed. Și ei mi-au spus că sunt blestemată. They began to describe what this person looked like that cursed me and my family and my marriage and my body. Și au început să îmi descrie cum arăta această persoană care mi-a blestemat mie sănătatea, căsnicia și familia. They said this person paid a lot of money to see me not succeed and see me fail. So I would have to pay them a lot of money if I wanted to be healed. Și mi-a spus că acea persoană a cheltuit foarte mulți bani ca să mă blesteme în acest fel, astfel încât eu trebuie să-i dau bani acestei persoane ca să întoarcă acest blestem, să îl dezlege. They said, give us $1,000 more and the curse is broken. Mi-a spus, dă-mi $1,000 și blestemul va fi rupt. But they didn't know that I knew someone